în această seară, chiar Mersi dacă frumos. Am crezut că e din străinătate. Anul că a fost un caz amuzant ăsta, a avut și accident scenic. Te ce încerci să mă convingi? Da, ca să zici tu. Ce să spun eu? Ce acum? Amuzant. Atât de simplu e. Oh, mamă. iubirea nu moare niciodată și după cum se vede nici carcasa, domnul meu, dragostea învinge pastila de-a doua zi, iar tu nu mai pupi concurenți. Dar, trecând peste acest număr de Protect Your Swan, spuneți-ne secretul. Secretul e că fac ceea ce îmi place. Ce anume? Umor. Sunt artist de circ. Dacă m-aș mai naște de 100 de ori, tot asta aș face. Asta îmi place. Bravo, Cristi! Cum s-a întâmplat sarcina? Atât de simplu. Cred că o grămadă. Dintr-o privire. Invidia. Normal, numărul nu era chiar. Deci eu chiar trebuia să vin la tine, Mihai, să mă pun în brațele tale, dar am zis, în condițiile în care sunt, am zis, nu vreau să te supăr sau poate nu vroiai dar sau... nu e niciodată prea târziu. Adică... Nu știu cine l-a sfătuit pe domnul Cristian că n-ar fi bine să vină să se urce în brațele mele. E bune. Chiar așa am devenit bau-bau? Până la urmă, No. o viață avem. Am zis că nu vreau să te supăr sau să te În niciun caz. enervez în vreun fel. Hai mă, pune-te în brațe, mă, că tot vrea. Dacă tot vrea, pune-te. Singurul lucru care mă poate cu adevărat enerva este plictiseala. N-a fost cazul, nu? N-a fost cazul. Asta vreau să spun. Deci puteai să vii să în brațele mele. Du-te! Acum, Promit că mai am câteva numere. Hai mă, du-te, mă, că vreau să vedem. a fost un număr de o stupiditate ieșită din comun și nu o spun în sensul rău, o stupiditate ieșită din comun în mod absolut asumat. Vreau să vă spun că chiar dacă tu ești comic, să știți că părerile tuturor trei înseamnă la fel pentru mine. Dar eu totuși sunt tatăl copilului tău. Care, din acest punct de vedere, 2%. Trecem peste această inseminare artificială de umor. Miez! Vă mulțumesc frumos! Mulțumim! Când erai mic, te duci la circ, îți plăcea? Da, am fost foarte des la circ din anii, până m-am mușcat o maimuță. Le-am luat șarpele în pulă și am fugit. Hai, da. Mică. Și puternică. Dar nu m-a mușcat, m-a luat cu mânuța aia mică, pișama și pe ea și m-a ciupit de degețel. Și de atunci nu m-am mai dus, mi-a fost frică de circ. Am o... Da! Dar trece timpul, încasați, hă?